mami! Vedeți, am una exact ca a voastră. Aceeași culoare, aceeași formă. Pare să fie aceeași mărime ca pălăria lui Bubi? Și e, dar e o idee un pic cam mică. Este? O, nu știu zău, dar dacă zici că e prea mică, nicio problemă. Am alta. Unde-i balonul? Cât nou. Este la fel de mare ca pălăria lui Bubi? Nu, e prea mare. Mult prea mare. Cui ar trebui o pălărie așa de mare? Băi, Willy uriașul. Și bătăria asta uriașă e perfectă pentru capul de uriaș. Musafir, cât îți datorezi? Zi pa? Cosmin? Pa? Hei, mulțumesc, prieteni, pai tău. Pa! Am o pălărie uriașă de la Uite, ea arată ca un binișor, însă m-am